Eu nu mă consider cel mai relevant trapper. Poate sunt, poate nu sunt shit, dar e tare, vă dați seama că te distrezi, vorbești cu oameni care nu oricine poate să ajungă la ei, poți să te duci în locuri care nu oricine poate să ajungă și ce vă spun, e mișto. Și suntem 6 până mor. Sunt Albert nebun, am Arsenal în dormitor. 10 să bim burtă. Beto? Eu sunt Beto. Pe mine mă cheamă Beto, mie nu-mi se zice Albert. Albert îmi spun ăștia care nu mă cunosc. Așa apropiați îmi spun Beto. Și suntem 6 până mor. Sunt Albert nebun, am Arsenal în dormitor. Când am zis suntem 6 până mor, am simțit să fiu 6 până mor toată viața. Acolo am plecat și acolo o să mă întorc. Albert nebun, am Arsenal în dormitor. Mai bine tac dracu. Mai bine tac dracu din gură că cine știe cu cine mă întâlnesc pe acasă. 10 să bim burtă, uite-i mațele în zbor. L-am băgat în coma, acum de casă e dor. Dă-ți seama că dacă îi tai lumele 10 ori cu sabia în burtă, vor rămățele. L-am băgat în coma, acum de casă e dor. Că-l bași pe unul în coma, dă-i seama că e dor de casă. Vede-n patul ăla așa, bă, ce bine-mi stătea acasă. M6 frații mei, fărnuie un sector. N-am vrut să-l omor cu aia, i-am tras în picior. Știți că fac ce când să ascundeți voi pizelor, că M6 nu e doar un sector. Chiar dacă de la asta vine, e vorba că sunt frații mei, sunt toți acolo. Nu toți care știți voi că sunt M6, sunt M6. Că nu toți cântă. Doar doi cântă. Ceilalți 2000, nu știu să cânt. N-am vrut să-l omor cu aia, am tras în picior. Dai seama că dacă nu vrei să-l omori pe unul și să tragi în el, să-l împuși. Oricum ce vă zic eu acum, nu prea o să-l luați în seamă din cine s-ar gândi că un copil de 16 ani va să împuște pe cineva. Ei, nu pot. Să nu credeți că eu vă spun acum că împuși pe cineva sau ceva, că știu că sunteți cu poliția. Dar să nu mă înțelegeți greșit. Dacă nu vrei să-l omori pe unul, îi tragi în picior. Ne poate să moară și dacă îi tragi în picior. Dar tragi pe aici. Ferească Dumnezeu, nu mai are cum. Eu orice când fac, mă jur pe ce vreți doi. Pizdo sunt Beto, știu că vin din militari, barban pe lăutari, gabori sunt poponari. Beto, eu sunt Beto, pe mine mă cheamă Beto, din spar ban pe lăutari. Adică... unde ascult doar trap sau interesat doar de oameni care fac trap sau să trăiesc într-o nebunie. Nu, vă dați seama că mai mergi pe undeva unde se ascultă manele. Că tata nu e trapper, mama nu e trapperiță, doar sormea. De la sormea știu tot. Dacă nu era sormea, nu eram cine sunt în ziua ta. Și gabării sunt poponari, bă, nu toți gabării sunt poponari, știți? Adică... v-a dat toți gabării sunt poponari, mă jur, toți gabării sunt poponari. Lăsați așa că toți gabării sunt buni. Răjeală dulce, cofetari, mă vezi pe stradă și tresari. Răjeală dulce, cofetari, nu știți că la cofetărie e dulceață. E dulceață, cum sunt eu și ce zic. Trapper, rapper, se vede mai presus. Hai că mi-a dat des acum îi cântă lui Iisus. Orice trapper sau rapper care se vede mai presus și vrea să-mi facă ceva, mă jur pe ce vreți voi, dar nu-i cântă lui Iisus. Dar nu-i bate la ușă lui Allah, mă jur pe ce vreți voi, bate la ușă lui Allah, mă jur. Oi de nevastă nu-i ți-o scoatem la produs. Nu-i dau niciun ciobuc, nu-i las nimic în plus. S-a întâmplat foarte multe cazuri care... voi ați luat niște fete de neveste. Noi v-am scos-o la produs. Îmi pare rău pentru voi, gen vă înțeleg. Chiar vă înțeleg, îmi pare rău că suferiți. Nevestele voastre fac bani pentru noi. Îmi cer scuze din toată inima. N-am ce să vă fac. Stai așa că sună fixul. Noi dă cu macete, frate, și voi dați cu pixul. Că gen sună fixul. Și ce zic, nu știu să explic. Trebuie să știți ce zic, că sună fix. Noi dăm cu macete, frate, și voi dați cu pixul. Cum am zis, sunt o persoană agresivă. Nu înțelegeți greșit, nu promovez bătăile, jurăturile, chestiile astea de bully, de și ce zic, nu promovez așa ceva gen. Văd pe peste tot, mă jur, văd copii de ăștia de bat pe alții și filmează. Chestii de astea în jură, îi scuipă și filmează, îi bat. Bă, nu înțeleg dacă ai ceva cu cineva, vrei adevăr să-i faci ceva, de ce l-ai filmat, nu? De ce l-ai filmat să-i faci așa ceva pe cameră? Un lucru foarte prostez, mă jure. Sunteți foarte ratați. Așa de faceți așa, sunteți foarte ratați, mă jur, pe ce vreți voi. Nu mai faceți așa, e ceva prost. Nu e ceva tare să bați pe cineva sau să tai pe cineva sau să împuși pe cineva. Orice prost poate să scoată pistolul să te împuște sau să te taie. Cine nu știe să dea cu briceag, pumnul nu știe să dea oricine. Și ce zic, dacă sunteți într-adevăr șmecheri și nu știu, vreți să vă afirmați că asta căutați toți în 2020 și nu știu de ce, duceți-vă la un sport de contact. Nu e tare să te bați pe stradă, să faci urât, să te tai, să... E un lucru prost rău. În ziua dată se ajunge la pușcărie pentru o par de apă, pe o tăietură sau pe o împușcătură. E dușman cu tata cu aia l-am bătut pe fisul. Eu sunt vinovatul și el e cu scrisul. Păi, s-a întâmplat multe cazuri. Copiii la banii lui tata să-i bată. Repet, promovez violent. S-a întâmplat mai de mult. Și ce zic? Acum mi se pare ceva prostesc să te bați. Cel mai prost lucru. Și cine dracu suferă banii la părinții lui? Îmi bat pula dușmanul lui tata, mă piși pe voi, mi-o sugeți. Mă scuzați că am vorbit așa urât.
Bă, ăsta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, dați share, dați. Oricum, sigur, vă place. Cui nu i-ar plăcea așa ceva. Oricum o să iasă tare, orice iese tare cu ăștia. Vă pup și aveți grijă de gagicile voastre.